Bună și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. O să încep prin a vă spune Paște fericit și astăzi o să vreau să facem un slime cu aceste ouă micuțe vopsite de Paști. O să dau puțin ouăle la o parte pentru că întâi vreau să amestec slime-ul cu puțin sclipici. Wow. Facem un slime de sărbătoare astăzi. Pus câteva inimioare. O să pun câteva steluțe. Mai multe steluțe. Îmi place foarte mult culoarea acestui slime. Și puțin sclipici galben. Portocaliu și mov. Punem și puțin mov. Ok. O să încep să pun câteva ouă. O să pun două roz, două portocalii, două albastre, două albene, două albe, oh my god, două galbene. Hai să mai punem câte unul din fiecare. Verde, roz, alb și portocaliu. Ok. Sunt uriașe ouăle pentru slime, sincer, adică ies imediat afară. Se văd drăguți, dar nu sunt ok să te joci cu ele. Dar pentru că este Paștele, sărbătorim și noi cu un slime amestecat cu ouă. Cât minute? Ouăle acestea pe care le-am pus în interiorul slime-ului sunt niște ouă făcute din poliester, cred, vopsite și sunt folosite ca și decorațiune pentru Paște. Eu m-am gândit să le mixez cu un slime. Nu am găsit, din păcate, unele de o dimensiune mai mică. Oricum, acestea sunt mici, ca niște ouă de porumbel, cred. Nici măcar de dimensiunea unor ouă de prepeliță nu sunt mai mici. Dar totuși sunt mari pentru slime-ul nostru, după cum puteți vedea. Dar trebuia să sărbătorim într-un fel Paștele. Și am zis să facem acest slime cu ouățe. O să vă urez din nou Paște fericit, sărbători pline de lumină
și liniștite alături de familia voastră. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și astăzi. Dacă v-a plăcut videoul, nu uitați să dați like, share și subscribe și să-mi lăsați în comentarii ideile voastre despre ce fel de videouri ați vrea să mai fac. Vă mulțumesc!